Doamnelor, domnilor, bine v-am găsit la buletinul de știri TV Drăuchea. Limba noastră a fost sărbătorită astăzi în toată țara, dar și a fost marcată și la Drăuchea. La monumentul marelui poet al neamului Mihai Eminescu au fost depuse flori de către autoritățile locale împreună cu reprezentanții serviciilor desconcentrate. De asemenea, la monument au resunat cântece și poezii dedicate limbii noastre. Cum s-a desfășurat acest eveniment, aflați de la Drăuchea TV. Ziua limbii a fost marcată la Drăuchea, tradițional la 31 august, însă în acest an mai modest, în legătură cu situația pandemică din țară. Astfel, la monumentul poetului Mihai Eminescu, autoritățile locale de nivelul 1 și 2, dar și cetățenii, au venit să depună flori. Tradițional, la 31 august, Republica Moldova sărbătorește sărbătoarea limba noastră. Numai datorită acestei zile, fiecare om înțelege că vorbim limba strămoșilor noștri și demonstrând prin aceasta tuturor țărilor din lume că Moldova, țara noastră, are viitor. Felicitări cetățenilor Republicii Moldova cu acest prilej. De multe ori uităm câtă izbândă a fost pentru a recăpăta și a recâștiga dreptul nostru de a vorbi și de a scrie în limba noastră. Astăzi Republica Moldova sărbătorește și are oficial un calendar Ziua Limbii și are sărbătoarea sa personală. Iar nouă nu ne rămâne decât chiar suntem datori de a o respecta. Cu această ocazie, dați-mi voie din partea mea personală și a primăriei orașului Drăuchea să vă felicit cu această sărbătoare frumoasă. Limba maternă a fost slăvită prin cântece și poezii. Pentru ea la puțna clopot bate. Floarea prea frumoasă, ce și-are rădăcina, aici, la mine acasă. Limba noastră este o sărbătoare națională care are o însemnătate și valoare aparte pentru cetățenii moldoveni de la vârsta fragedă. Ziua de astăzi este foarte frumoasă și în prilejul acestei zile eu doresc să recit o poezie. În aceeași limbă toată lumea plânge. În aceeași limbă râde un pământ și doar în limba ta durerea poți să o mângâi, iar bucuria să o preschimbi în cânt. În limba ta ți-e dor de mamă și vinul e mai vin și prânzul e mai prânz și doar în limba ta poți râde singur și doar în limba ta te poți opri din plâns. Am cântat cântecul pentru ea la acest eveniment frumos. Pentru mine înseamnă ziua de astăzi o zi principală, că este ziua limbii noastre. Poporul moldovenesc s-a identificat sute de ani prin tradițiile și obiceiurile unice, prin portul popular și limbă. Limba noastră este limba conștiinței noastre naționale. Este valoarea de preț, este testimoniul irecuperabil pe care îl avem noi. În jurul limbii vom avea țară, vom avea oameni, vom avea copii deștepți, frumoși, care vor veni la noi acasă, adunați în jurul cuvântului frumos și scump, țara noastră, Republica Moldova, cu limba noastră, limba română. Și aș vrea să finalizez cu un vers. Sărut vatra și a ei nume, țara ce-a născut pe lume, limba noastră, cea română. Pe 31 august 1989, în Sovietul Suprem al RSSM, a fost votată cea mai mare parte a legislației privitoare la limba de stat și alfabet. Pentru prima dată, sărbătoarea limba noastră a fost marcată în anul 1990. Bucură-te, scris latin,
că pe Valea Dulcea Mare n-ai venit ca un străin, ai venit la tine în țară. La data de 28 august, sorocenii au sărbătorit hramul orașului. De dimineață, creștinii au mers la Catedrala Adormirii Maicii Domnului, unde au asistat la slujba religioasă. Cum s-a desfășurat în continuare acest eveniment, te aflați de la SOR TV. La data de 28 august, soroca sărbătorește hramul orașului. De dimineață, creștinii au mers la Catedrala Adormirii Maicii Domnului și au asistat la slujba religioasă. Prilejul sărbătorii, episcopul de Soroca a venit cu un mesaj de felicitare pentru localnici. Astăzi, Sfânta noastră Biserică Ortodoxă celebrează cea mai remarcabilă sărbătoare mariologică consacrată Preasfintei Născătoare de Dumnezeu, Adormirea Maicii Domnului. Sărbătoarea este profund îndrăgită de către dreptmăritorul nostru popor, astfel în această zi, în Sfintele Biserici și locașuri de închinare, creștinii sunt prezenți pentru a exprima pietatea lor prin rugăciune Preasfintei Fecioare Maria. Așa se face că la acest praznic domnesc, municipiul nostru Soroca, împreună cu oamenii săi, își celebrează hramul. Orașul nostru străvechi, nistrean, sorocean, a ajuns la cea de-a 521-a aniversare. Jumătate de mileniu de existență și de propășire a valorilor, de împărtășire a îndeplinirilor, a zilelor frumoase, a încercărilor și a provocărilor. În această zi aniversară de hram a municipiului Soroca, adresez sincerele, cordialele și arhiereștele mele felicitări tuturor sorocenilor, dorindu-le pace și sănătate, bucurii și sfinte împliniri. O rog pe Preasfânta Născătoare de Dumnezeu, ocrotitoarea orașului nostru Soroca, să-și lase cinstitul ei acoperământ, dar și mila sa de maică asupra orașului nostru Soroca, asupra dreptmăritorului popor al Sorocei, dar și asupra întregii țări, Republica Moldova. Iubiți și dragi întru Hristos, frați și surori, dragi soroceni, felicitându-vă cu această măreață sărbătoare dedicată Preasfintei Născătoare de Dumnezeu, vă doresc tot binele și vă îndemn ca să vă atașați de cele spirituale, să iubiți Biserica lui Hristos, căci doar prin biserică, doar fiind împreună cu Hristos, vom izbuti să trecem peste toate încercările vieții și să devenim buni oameni ai statului nostru, Republica Moldova, și în speță buni credincioși ai Sfintei noastre Biserici Ortodoxe din Moldova. Sincere felicitări cu această sărbătoare! În acest an, orașul Soroca sărbătorește 521 de ani de la prima atestare documentară. Dezastru ecologic în satul Soltenești din raionul Nisporeni. Gunoiște improvizat a apărut atunci când Consiliul Sătesc a permis oamenilor să-și evacueze deșeurile la marginea satului într-o groapă. Însă totul a ieșit de sub control. Despre aceasta aflați de la colegii din Nisporeni. Dezastru ecologic în satul Soltenești, raionul Nisporeni, în extravilanul localității, poate fi observat un tablou dezolant cu tot felul de deșeuri, începând de la sticle din plastic, pungi, conserve, scutece și finisând cu tehnică uzată sau resturi de la materiale de construcții. Gunoiște a ajuns să fie amplasată aici după ce Consiliul Sătesc a aprobat o decizie ca oamenii să poată să-și evacueze deșeurile într-o groapă de la marginea localității. Însă, resturile menajere
sunt aruncate de localnici unde vor ei. Inspectorii pentru protecția mediului Nisporeni au înaintat prescripții primarului pentru ca să soluționeze problema ecologică, însă acesta deocamdată nu a dat niciun răspuns. Această gunoiște este amplasată aici de consilierii locali conform deciziei Consiliului Local. S-a ales acest amplasament din considerate că este o groapă, nu este un loc binevenit pentru cetățeni, că este lângă drumul central. Nu sunt respectate toate cerințele sanitare și ecologice. Potrivit inspectorilor pentru protecția mediului Nisporeni, primarul localității ar putea fi amendat pentru că nu a întreprins măsurile de rigoare pentru ca deșeurile să nu fie aruncate la întâmplare. În urma unui act de inspectare au fost predate careva prescripții. Dumnealui, neîndeplinind aceste prescripții, va fi sancționat conform articolului 154 alineatul 11, neîndeplinirea și neglijirea pentru depozitarea deșeurilor. Va fi sancționat de la 30 până la 60 unități convenționale. Și asta nu e tot. Dacă acum câțiva ani în localitate era doar o gunoiște improvizată, în prezent sunt tocmai trei. Culmea este că soluții civilizate încă nu pot fi găsite. Noi, în altă parte, n-avem unde să o mutăm. Dacă ar să o împlea asta așa, cum n-ați mai avem unde pune, oamenii știu și unde ar să mai ducă gunoi. Oamenii s-au învățat că înainte făceau hrăzi cu din chirpici, dacă știu ce înseamnă chirpici, și am o strecă și fac din cotileț și tot pământul ăsta tot acolo îl duce și vă spun că 3, 4, 5 ani de zile ar să încă și nu știu unde ar să mai ducă. Că noi de fapt lucrăm cu bărbăieni, cu grozești, sate ce împrejur, față de viitor, vom face o gunoiște comun împreună, care separăm plasul de o parte, ceea de o parte și cred că pe viitor ar fi alt spuneste. Primarul spune că locuitorii din sat nu sunt singurii care aduc deșeurile la gunoiștile din Soltenești, dar vin și cei din localitățile vecine. Vin de Valetăsernă, din Bărboieni, din Grozești, poate și din Zberoaia, am mai prins și degeaba în aceste lucruri. Totuși, inspectorii pentru protecția mediului susțin că ține de competența primarului ca să interzică cetățenilor să arunce deșeurile în locuri neautorizate. Domnul primar ar fi trebuit să informeze cetățenii pentru că este interzisă depozitarea în orice loc neautorizat pe teritoriul satului Soltenești. Gunoiști neautorizate sau stihinice pe întreg raionul sunt foarte multe. Noi încercăm în măsura posibilităților de a da careva prescripții domnilor primari. Cu părere de rău, mulți primari nu se conformează cerințelor ecologice sau de mediu și urmează a fi sancționați conform codului contravențional. La rândul lor, localnicii recunosc că aruncă gunoiul la întâmplare, dar nu au o altă soluție. Da, trebuie și eu gunoi, știu, undeva trebuie de dus gunoiul și ala. Nevastru, unde îl duceți? La gunoi acolo. Da, unde să-l ducem? Dăm foc, amendează. Da, unde să-l ducem? Pe marginea drumului? Nu se poate. Da, unde să-l punem? De acolo era bordă de făcut cu gunoiul. Dar alții dau drept în margine și ajung prin câmpuri. Ia ca care e problema? Dumneavoastră unde duceți gunoiul? Da, unde? Nu prea avem multe animale și nu prea avem așa. Îl pun în grădire să îngrășe pământul. În satul Soltenești locuiesc 1557 de oameni. Precizăm că de la începutul anului 18 persoane fizice din raionul Nisporeni și o persoană cu funcție de răspundere au fost amendate pentru că nu au aruncat deșeuri în locuri neautorizate. De la 1 septembrie se redeschid nu doar instituțiile școlare, dar și cele preșcolare. Astfel, toate grădinițele vor fi nevoite să țină cont de restricțiile sanitare impuse de Comisia Națională în Sănătate Publică. Despre cum vor activa grădinițele la Drochia și câți copii vor fi permiși în grupe, aflați de la Drochia TV.
Ministerele Educației și Sănătății din Republica Moldova au aprobat regulile după care trebuie să activeze instituțiile de educație timpurie. Astfel, acestea vor fi redeschise gradual în dependență de situația epidemiologică din localitate. În acest context, grădinițele din orașul Druchia își reiau activitatea începând cu 1 septembrie. Conform instrucțiunii aprobate de către Ministerul Educației și Comisia pentru Sănătate Publică, primăria a pregătit redeschiderea grădinițelor și a dotat grădinițele cu tot necesarul conform cerințelor indicate în această instrucțiune. Instituțiile au fost toate verificate de către Centrul de Sănătate Publică, urmează încă să fie verificate de către ANSA. Până la moment, instituțiile corespund cerințelor care sunt înaintate în această instrucțiune, fiind, repet, fiind dotate absolut cu toate cele necesare, inclusiv lămpi bactericide, termoscanere, dezinfectant, măști, absolut tot ce era necesar pentru activitatea instituțiilor. Vreau să subliniez că nu va fi necesar, cum a mai fost vehiculat și prin alte părți, că părinții să aducă dezinfectant sau copiii să vină cu truse medicale. Noi categoric interzicem aceste truse medicale pentru ca să nu apară ulterior careva probleme. Primăria dotează grădinițele cu tot necesarul pentru activitatea în perioada post-pandemică. Grădinițele vor activa în regim special, iar din numărul total de copii care sunt înregistrați în instituțiile preșcolare, doar o parte o vor frecventa conform unui grafic strict, adăugat edila localității. Vor fi prioritar încadrați cei cu vârste de la 4 ani în sus, între 4-7 ani. Prioritar copiii căror părinți ambii sunt angajați în câmpul muncii, cei din prima linie, medici, polițiști, profesori. Mai apoi, copiii din familiile social vulnerabile, mai cu seamă familiile cu mulți copii. La moment, de exemplu, grădinița numărul 8 din oraș, o grădiniță care are aproape 300 de copii, se redeschide cu 135 de copii, 11 grupe. Adică avem câte un educator, conform instrucțiunii, câte un educator la 6 copii. În grupe vor fi maxim 12-13 copii. În grădinițele mai mici, grupele se redeschid cu 6 copii și câte un educator. Dacă în instrucțiune era prevăzut ca să activeze în regim de 9 ore, noi am lăsat regimul obișnuit de muncă, pentru că dacă noi mergeam la deschiderea grădiniților doar cu 9 ore, atunci aceiași părinți care sunt angajați în câmpul muncii ar trebui cumva să reducă graficul de muncă cu o oră. Doar că părinții vor stabili împreună cu educatorii un grafic fix de aducerea copiilor la grădiniță. Din partea noastră, noi am făcut tot posibilul. Vreau să vin cu un apel către părinți, ca să fie maxim responsabili și să conștientizeze cât este de serioasă situația în care ne aflăm. În cazul în care, Doamne ferește, va fi vreun caz de îmbolnăvire, noi vom stopa activitatea grădinițelor. Cerem responsabilitate maximă de la părinți. Responsabilitate și atitudine. Grădinițele și școlele din Republica Moldova și-au sistat activitatea de la începutul lunii martie, atunci când s-a depistat primul caz de infectare cu COVID-19. Doamnelor și domnilor, aici încheiem buletinul de știri. Vă mulțumim pentru atenție. Sunt Victoria Conea, toate bune!